Astăzi, zic eu, un subiect interesant și anume tranșarea porcului. În videoclipul preluat am ales să vă prezint tranșarea la orizontală. Mulți dintre noi consideră că este mai eficientă tranșarea porcului pe verticală, adică atârnat de picioarele din spate. Metoda pe care vreau să o prezint durează mai puțin de 10 minute. Așadar, avem porcul pârlit și spălat și începem cu dislocarea capului de corp. Tăiem la 1 cm după urechi și căutăm vertebra atlas. Aceasta poate fi tăiată din cuțit, fără bardă sau fierăstrău. Urmează să scoatem șuncile, față și spate. Când scoatem șuncile, tăiem doar 30%, în rest doar ajutăm cu cuțitul la desprinderea naturală a țesuturilor, adică urmăm linia naturală. Aplicăm o presiune exterioară pe șuncă cu mâna opusă mâinii tăietoare, mâna opusă celei care are cuțitul. Mai mult lucrăm cu vârful cuțitului, pe care îl orientăm înspre coloana vertebrală. Repetăm pe partea opusă același procedeu, doar ajutăm cu vârful cuțitului, aplicând totodată o presiune exterioară pe șuncă. Din nou vârful cuțitului merge cât mai înspre coloana vertebrală. Asta pentru ca șunca să iasă cât mai rotundă posibil. Șunca din față și am terminat de scos șuncile. Răsturnăm pentru a aduce coloana vertebrală în sus, adică răsucim animalul, pentru că în această poziție va fi făcută despicarea. Scoatem această parte care ascunde ceafa. Această bucată poate fi folosită exact ca și gușa, pregătită fiartă cu usturoi și boia. Am scos ceafa la iveală, urmează să tăiem pe lângă os, stânga-dreapta, urmăm cu cuțitul partea osoasă. Tăiem cât mai fidel pe lângă coloana vertebrală. Respectăm același procedeu și pe partea opusă și am terminat și cu ceafa. De la gât spre coadă facem o tăietură direct pe mijlocul coloanei vertebrale, iar apoi o tăietură mediană, exact cum vedeți în videoclip. Acum, cu vârful cuțitului, scoatem prima bucată de slănină. Punem presiune exterioară și cu cuțitul ajutăm, tăiem între grăsime și carnea de pe coaste. Urmează cotletul, unde cu vârful cuțitului tăiem pe lângă coloana vertebrală, urmărim atent cu cuțitul cât mai aproape de coaste, pentru a păstra cât mai multă carne pe cotlet. Cuțitul pur și simplu alunecă pe coaste. Urmează a doua bucată de slănină din partea opusă, de data aceasta o bucată mai mare, care mai apoi va fi porționată pe bunul dumneavoastră plac. La fel și aici, cuțitul taie între slănină și carnea de pe coaste. Pe partea aceasta mergem cu slănina până în partea de jos a burții. Detașăm și am ajuns din nou la cotlet. Repetăm aceiași pași ca și în partea opusă, cuțitul cât mai aproape de oase. O tăietură mică în care introduceți degetul vă ajută să nu scăpați cotletul. Rezultă un cotlet frumos, cât mai intact și neciopărțit. Începem cu barda și tăiem centura pelviană, adică bazinul, în dreapta și în stânga coloanei vertebrale, în așa fel încât vertebrele coccigiene să rămână atașate la coloana vertebrală. Continuăm să detașăm coastele, stânga-dreapta, iar aici vreau să precizez pentru cei care nu stăpânesc barda că acest procedeu poate fi făcut și cu fierăstrău electric sau chiar manual. Bineînțeles, cu grijă să nu ajungem la intestine, iar în partea din spate să nu atingem cei doi mușchi din stânga și din dreapta coloanei. Mă refer la mușchii peștișori.
Avem atenție mare să nu tăiem sau să înțepăm colonul și ajutăm puțin cu cuțitul să detașăm și coloana vertebrală. La noi în zonă această bucată se numește cărmănadă. Urmează organele. Aici avem plămânii și inima, în care facem 2 incizii pentru curățarea interioară de sânge. Trecem în spate și separăm mușchiuleții, peștișorii cum îmi place să le spun, iar imediat sub aceștia se află rinichii. Tăiem în jurul anusului și separăm colonul. Cu vârful cuțitului tăiem pleura pentru a ajunge la ficat, iar acum putem să separăm și splina împreună cu praporele. Aici avem mușchii pilieri diafragmatici, din care se recoltează probă pentru examinarea trichinelozei. Scoatem ficatul și rămânem cu intestinele. După cum vedeți, aici mai mult smulgem decât să tăiem, iar intestinele se desprind și ies foarte ușor. Separăm osul bazinului, pelvisul, apoi urmează untura, pe care o putem folosi să facem vestitul haioș. Coastele le procesăm în funcție de cum dorim să le folosim. Pot merge la sare pentru fum sau pot fi mărunțite pentru fripturi sau ciorbe. Partea rămasă, în funcție de dorințe, o putem folosi pentru slănină sau jumări. Iată deci o metodă care durează mai puțin de 10 minute, zic eu un timp record. Nu am nimic cu metoda atârnată, dar nu am văzut la nimeni să meargă atât de rapid. Până la urmă, cea mai bună metodă este metoda pe care o stăpânești. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la capăt, sper să vă ajute acest videoclip, iar dacă în continuare aveți nevoie de servicii de tranșare pentru zona Mândru Loc Cicir, rog mesaj în privat. Toate cele bune!